Cum spunea frecvent, domnul, acum am 14, după aceea am 19, am 12, după aceea am 19. Da, vreau să vă spun așa, există și niște variații normale ale tensiunii arteriale. Pacienții hipertensivi vin foarte frecvent acuzând acest fapt. Am variații de tensiune. Am când 11, când 14, când 15. Ce trebuie să înțeleagă pacienții? Că există niște variații normale ale tensiunii arteriale. Tensiunea arterială nu înseamnă că există o singură valoare pe care trebuie să o am constant. Variațiile acestea de tensiune sunt condiționate de starea psihică, de stres, de cantitatea de sare pe care am consumat-o în ziua respectivă, cât suntem de obosiți sau de odihniți. Dimineața la trezire tensiunea arterială poate să fie mult mai mică față de tensiunea arterială în cursul zilei. Însă ce este important ca aceste variații tensionale să se încadreze în anumite limite. Și iar limitele care ar fi, doamna limitele doctor? ar fi să nu depășească această valoare de 140 cu 90. În cazul în care variațiile acestea sunt foarte largi, pacientul are și tensiune 18 și tensiune 19, înseamnă că nu este bine controlat terapeutic, deci fie medicația nu este adecvată, dozajul nu este suficient, fie pacientul nu respectă regimul de viață recomandat. Sau medicația care s-a dat. Sau medicația, deci fie pacientul nu este compliant la regim, la medicație, fie medicația nu este suficientă, dozajul nu este suficient. Am înțeles. Ați vorbit de foarte multe cauze care ar putea provoca hipertensiunea arterială. Cele mai multe le putem înlătura dacă ne iubim și dacă vrem să avem o viață sănătoasă. Dar v-aș întreba eu, cum să facem cu stresul? Este mai greu și, din păcate, stresul este considerat acum printre factorii de risc cardiovascular și, clar, persoanele care sunt mai colerice, care se enervează mai ușor, au un risc mai mare de a dezvolta hipertensiune arterială și patologie cardiovasculară. Aici mi-e cam greu să fac recomandări, pentru că uneori stresul este legat de locul de muncă și nu ai cum să-i spui pacientului schimbă locul de muncă, mai ales în condițiile actuale. Aici, deci, fiecare trebuie să ne autoeducăm. Este foarte grav dacă singurul factor care poate provoca hipertensiunea arterială este stresul și reușim să eliminăm celelalte, știu eu, alcoolul, tutunul, facem mișcare. Se poate compensa acest... Sigur că se poate compensa, pentru că există situații în care hipertensiunea arterială poate fi controlată numai prin modificarea stilului de viață, fără să fie nevoie de medicație. Practic, aceasta este și prima etapă de tratament în hipertensiune. Dacă ea nu este foarte mult crescută, atunci se modifică numai stilul de viață și uneori este suficient acest lucru pentru a controla valoarea tensională. Care ar fi cele mai serioase complicații pe care le pot da bolile cardiovasculare? Este foarte diferit în funcție de patologia cardiovasculară. De exemplu, hipertensiunea netratată sau necontrolată poate da accident vascular cerebral, care din păcate este o complicație invalidantă, care poate lăsa sechele pe viață, poate determina infarct miocardic acut, poate determina insuficiență cardiacă. Fiecare, deci, din bolile cardiovasculare netratate sau incorect tratate sau insuficient tratate pot crea în evoluție o serie de complicații. Spuneți-mi, doamna doctor, multe persoane se plâng sau spun că au tuse cardiacă. Da, este adevărat. În insuficiența cardiacă, unul din simptomele frecvent întâlnite este tusea seacă, care este un semn al stagnării sângelui în plămân. Inima nemai putând pompa această cantitate de sânge, ea stagnează în plămân. Deci apare o stază în plămân, iar ca manifestare clinică, tusea seacă, mai ales nocturnă, când pacientul încearcă să se întindă la orizontală. Și ei pot ajunge eronat să se caute de boli pulmonare, de alte cauze. Exact acest lucru vreau să vă întreb. De unde îmi pot da eu seama că nu este vorba de tusea provocată de un virus,
când nu tușesc, am răgit și este vorba de tuse cardiacă. Există și alte simptome? Sigur că da. Tusea nu apare niciodată ca prim simptom în insuficiența cardiacă. Întâi apare această oboseală, această lipsă de aer care este progresivă și ulterior în evoluție apare această tuse seacă predominantă nocturnă. Spuneți-mi, vă rog, ce se întâmplă în organismul nostru atunci când tensiunea este foarte mare? Închipui că nu numai creierul și inima suferă. Nu, vasele în general